Du și pup. Dar cum să zici și tu, suntem prieteni? Da, m-a enervat, toată lumea mă întreabă, frate, în cer, toată lumea explicați. Dar am vrut... Simina, serios? Nu, dar am vrut să văd dacă dau cuiva satisfacție. Bă, Simina, dacă îi spun, i-am spus că te omor, dacă mă înșeli, și ea a zis că vreau să omor. Pă bune? Pă bune? M-a amenințat, ce-a zis? Mă omoresc, mă omor. Și mă miră, bă, când mă... Prestul că mă omor dacă te înșeli. Ah, mi-a stat inima, azi că n-ai, vreau să bagă. Adică a luat-o așa... Măi, Simina, nu pune bază pe ea. Nu pune bază în ceea ce spune. Bogdan mi-a fi zis, măi, fată, eu dacă voiam să fiu cu tine, nu țineam cod din zănoagă. Poate țineam deja dor, poate. Dar eu mă dădeam la tine, zice, nu te plac. Nu te plac. Dacă era să... Da, mă, dar nu știu, ea când mi-a povestit mie, era, părea destul de șocată și nu știu. Păi dacă adică, nu înțelegi că ea crede. Poate el a zis altfel, pe alt ton. Tu nu înțelegi că ea crede, ce spune? Nu băga în seama asta. Da, dar vezi că și tu ai zis că îi place de ea. Eram gelos. Bine, și acum ți-a trecut subit gelozia. Hai, mă, lasă-mă, da. Bă, ascultă-mă. Mi-ai zis, nu-i las, că și nu-i place de ea. Ascultă, eu am văzut o privire la Simina acolo. O privire pe care și eu o primeam, știi? Era dulce. Atât mi s-a părut bizară, din partea lui nu. E ok, Simina, arată bine ca fată. Adică n-are cum să nu-ți placă fizic. Da, știu, e frumos. Înțeleg? Păi tocmai de asta nu mă gândesc că lui nu i-ar plăcea de ea, nu? Dar poate o simpatizează așa ca fată. Dar eu nu sunt geloasă, cum ai zis tu că ești geloasă. Nu, nu înțelegi că o place. Dar da, e geloasă. Da. Dar ce recunoști? Da, nu-s geloasă. Vede pe fața ta. Da, nu-s geloasă. Că se vede pe fața mea. Nu, se vede din faptele pe care le faci. Nu poți să mă iubiți. Ia uite ce zici. Afare! Du-te, bă, la casa ta, băi! Du-te la casa ta, băi! Băi, Bernard, dar te rog frumos cu... Deja mă enervez cu diferența asta. Ce-ai făcut? Ce-ai făcut? Ce-ai de unde dat-o asta? Să explici la fete treaba asta cu... De ce spui tu de Mădălin, ca să-mi ori ești bipolară... Hai, mai pleacă la casa ta, hai. Or, într-adevăr, tu ai un castel în inima ta. Alex, vedea să credeți. Ce vreme îi place de el? Da, voi treci la casa ta azi. Alex, vedea să credeți. Alex, vedea. Alex, vedea. Se crede discret. Fată, dar vorbești și tu serios cu el. Te întreabă băiatul ăsta ceva, tu îi zici Alex, vedea să credeți. Dar el îmi răspunde serios când îl întreb ceva, nu? Hai, du-te la casa ta. Îți place sau nu? Treaba. Îți place sau nu? De cine faci să-ți placă? De none. Da, mă, îi place. Hai, treci la casa ta. J'ador. Da, îi place, mă, da. Hai, J'ador. Zi-mă, da. J'ador. Hai, te voi duce. Ia, treabă, cheamă. De ce, mă? Pentru că nu te-ai... Unde ai venit când a sunat pe televizor. Gata, mă, accept. Ecola! Ce frumos sunteți astăzi, băieți! Mai devreme nu-ți convenea că vine mare, acum ești entuziasmat și o ții și în brațe. Mamă, ce ochi albaștri are ea! Uite-te la mine! Uite-te la mine! Uite-te la mine! Tu, Roxana? Ce ai? Ai smocul? Ce-a vorbit cineva sau ceva? Aaa, facem jocul ăla, dar atenție să dea mai repede afară, ce tare, nu te cred. A, te rog frumos, Emina, vorbește mai tare, că nu aud, că bâzâie. Ce să faci dacă bâzâie, zi mai tare, că nu înțeleg. Ești foarte matură, Roxana, când faci așa. Ați făcut o alianță? Nu, dar zici că nu dăm importanță. Simina este supărată pentru că a avut încredere în tine și ai trădat cumva această nu, încredere. Andreea, nu, Andreea, poza aia, să ne înțelegem, o avea și ea și la Vinia de la început. Ai dansat cu Bogdan Mocanu? Da, am dansat cu el. Te-ai întors pentru el? Simte altceva, Simina? Da, normal că simte altceva. Ea ar fi vrut să părăsească pe Alex de foarte mult timp. Dar mai are sentimente pentru Jador? Asta nu știu. Zic că da, măi!
Tu dai plus după Jador. Da, am plus. Când eram cu Alex, de mult. Alex, Jador. Am înțeles că Simina a plâns după Jador când era cu Alex. Ce scrie, Petrico? Mai bine lasă-l în pielea goală, bă. Nu, mă, nu pielea goală. Bă, dar nu-mi vine ăsta, mă. L-a purtat și Adrian. Bă, lasă-mă în pielea. Bă, nu-mi vine. Păi-l dai jos. Îl rupem. Îl rupem. Nu vine. Ia pune. Vine, mă. Vine, mă. Bă, lasă-l în pielea goală. Da, mă, intră, mă. Da, mă, lasă-l în pielea goală să-l desenez. Lasă că-l rupem, mă, trage-l pe tine. Lasă-l așa, lasă-l așa. Bă, trage-l pe tine, mă. Lasă-mă că ăsta-l rupem. Trage-l, mă, că vine. Bă, rupeți pielea. Nu se rupe, mă. Bă, bă, dar asta da. Fetelor, mă! Bă, bune! Lasă-mi da, tupuricul pe afară! Gata, uite, că bă, frate, că mă strânge de... Hai, că-l rupe, mă! Lasă că-l rupe! Zici că Simona, uite! Era, bă, la, bă! Hai! Bă, unde, gata, mă, nu mai vorbim! Aici, la colț! Bă, dă-mi ăsta jos, bă, te rog! Pune-mi rămâne aici, pune-mi aici! Da, bă, cu el pe tine! Bă, lasă-l rupe! Lasă-l rupe! Asta e pedeapsa! Ce să faci? Dă-mă cheia! Ia. Hai, bă. Vino tu. Ce? Nașule Maria, da, bă. Nu, ca aici, la colț aici. Acasă, venim acasă. E ok? Bă, dar dă-mi asta jos, te rog. Deci o oră nu trebuie să vorbească nimeni cu tine. Lasă-l că-l rupem. Îl rupem, îl rupem, mă. Bă, pune-l cu o mână acolo, cu o mână stângă acum. Bă, nu față, gata. Poate te lasă-l rupi. Lasă că-l rupem mâna asta. Bă, uite așa, mă. Uite așa. Nu, ca aici, la colț trebuie. Așa. Nu, mă, aici, mă, aici. Așa, mă. Așa. Da, mă, cum a zis de noaga, așa. Așa, ca să stea cu spatele. Hai. Da, cu spatele, așa. Bună ziua. Bună ziua. Bună ziua. Te-ai pus flori în păr? Roxana? Poftim? Te-ai pus flori în păr? Da. Nu vă place cu... Te-am luat loc. Colega voastră, Simina, este la doctor, dar o să vină în curând. Ce? Bianca. Da. Ești bine? Da. Roxana? Da. De ce? Pentru că am iubit acum și acum sunt fericită. Ai iubit? Și sunt fericită acum. Mă înțelegeți bine? Mm-hmm. Deocamdată da. Sper să continue tot așa. Să dea și inel sau mi se pare mie? Mm-hmm. Da? Înainte să plece în vacanță. Dar nu m-a cerut. De Paști, cum ai spus. Vrei să... De Paști. Da, accepte acest inel și am zis da. Nu a zis vrei să fii logonică. Păi s-a pus în genunchi, nu? Poftim? S-a pus în genunchi. Dar... Ți l-a dat la hotel cumva? Nu. Afară. Când a cumpărat cadouri pentru părinții lui și pentru părinții Dar ce-ai mei. Căutat la hotelul băieților astea? A, seara. A fost cu Andreea să-și ducă bagajele la Rafa. Și ați încercat, să păcăliți, să-l păcăliți pe colegul nostru din staff? Cine, Adrian? Cu ce să-l păcălim? Hai că plecăm. A, după 5 minute. Și am după 10 minute v-ați întors. Da, și am stat la recepție acolo cu ei și a vrut să mai ne întoarcem încă o dată. Gen, da. Am plecat acasă, a vrut să mă întoarce încă o dată și m-am bucat la sol și a vrut să duc chiar zi că tu ai fost în cameră cu noi. Dar nu știu de ce, că ea a vorbit și cu De ce? Da? Pentru că a cerut cameră la recepție. Aș Dar n-am cerut cameră. Eu cameră. Dar cine? Atât de tare vă mănâncă încă nu vă mai Dar puteți nu, serios, abține. Dar n-am ce treabă cu ea, că n-am făcut nimic cu el și nu o să fac deocamdată așa ceva. Serios, și nici la băieți n-am fost eu în cameră. Da, eu știu ce am de făcut de acum încolo. Dacă nu vă abțineți, vă fac de râs. Dar nu spuneți chestia asta, pentru că eu chiar nu vreau nimic cu el deocamdată în chestia aia. Cine a cerut cameră la recepție? El. Și a cerut Iancu? Da. Pentru cine? Păi, dar nu știu, dar eu oricum nu mergeam cu el. Și am zis și ei că nu urc nici măcar la băieți, dar păi stai eu singură cu el. Puteți să o întrebați și pe aia să sunați, să vedeți. Și n-ar avea ce să-mi ia mie ea apărarea până la urmă, că și-am dat-o în gât cum ar veni acum. Ți se pare normal să te pui într-o astfel de lumină? Nu, dar n-am făcut nimic. Și chiar nu mergeam și nici măcar la, de dacă nu ceream, la ei nu mergeam. Păi da, am fost acolo, dar după aia am văzut, aia zis de două, trei ori, știi, și am zis, ok, eu nu stau să mă milogești, nu știu, și oricum nu merg cu tine singură în cameră, că ce știi, trece prin cap, bineînțeles că da, e băiat. Da, am și o întrebare, ei au o cameră, da? Așa, unde da. Stau ei? Da. Pentru ce le mai trebuia o cameră? Păi da, mă întrebați pe mine ce era în capul lui. Păi da, și de asta nici nu m-am dus și nici nu o să mă duc, mai ales acum, atât de curând. Bun, de ce n-ai păcălit colegul din staff că tu pleci, dar te-ai întors? E, da, pe vrea Andreea să vadă pe Rafa, pe Hamu, deci pe cine mai vrea să vadă, pe Beni sau cum îl cheamă. Tot toată lumea. Că i-a scris lui Hamu, deci lui Rafa. Serios? Și după aia vreau să ne întoarcem, și nu m-am mai întrebat, mi-e somn, bine, nu mi-era somn, dar i-a zis că mi-e somn ca să nu mai mă întorc. Ea era în cameră cu noi și s-a rugat de mine. Cine i-a scris și lui X și lui Y? Andreea.
Andreea? Și Luhamu de și Rafa și mi-e mirat că o să vadă ei doi gel, că noi sunt băieți și își mai arată mesajele între ei. Și am sfatul mai face așa cu asta. E, vede, nu vede. La unul scrie ceva, la unul altceva. Ce? Nu știu, că nu am citit de mesaje, dar amândoi. Și mi-era așa, nu am putut să-i zic, pentru că după aceea mă bag eu și poate, nu știu, zicea că îi vreau eu rău sau chestii de genul.